Bună! Astăzi o să facem împreună un globuleț pictat. Pentru aceasta o să ai nevoie de o coală albă de hârtie, apă, acoarele, pensulă, un șervețel, un liniar, un creion, un capac mai mic și o farfurioară. Pentru început o să luăm farfurioara și o să trasăm conturul acesteia pe hârtie. După, în partea de sus a acesteia, o să trasăm un dreptunghi, astfel să obținem partea de sus a globulețului nostru. Iar acum, cu ajutorul unui capac mai mic, o să trasăm conturul acestuia în diferite locuri în interiorul cercului mai mare. Acum că am trasat toate cerculețele, este timpul să înceapă distracția. O să înmuiem în cerc pensula în apă și o să colorăm cercurile noastre mai mici în ce culori dorim noi. Dacă vrem să schimbăm culoarea, limpezim frumos și ștergem de șervețel pensula. Eu am terminat de colorat cerculețele din interior și ca să fie mai distractiv, mi-aș dori să fac și interiorul cercului și m-am gândit să fac un roz deschis. Pentru că nu am un roz deschis, am să amestec două culori și anume o să iau rozul închis și am să-l pun într-un văsuleț și puțin alb. Și am să amestec cele două culori până obțin nuanța care îmi place. Eu sunt mulțumită de nuanța mea și o să încep să colorez interiorul cercului. Acesta este globulețul meu, eu am terminat. Îți doresc mult succes și abia aștept să faci și globulețul tău.